Așa a venit cu noi episod de Minecraft Survival. Păi m-au jucat pe alte versiuni și am intrat pe mapa asta, iar unui prieten, acum nu mai am mai temurile. Să le facem iar. Măcar acolo puțin din casă ai făcut. Nu mai are la mine, mă pasă să uite pe YouTube. De acum. Că nu. Și-mi pun nimic. Dăm time set day. Să ne facem un topor. Neapărat. Așa, topor. Și un... Așa... Și un pickaxe. Mulțumesc. Sper că mă shader mai... pentru Crăciun. Mai Crăciun. Îți mișcă și mie mai bine. Îmi filmează. Se uite păși pe fundul lui vina mea și de la cameră îi de lemn și ce facem. Să știți. Hai să facem. Am filmat deja un episod, îmi pare rău că n-am putut să-mi pun pe multe azi. Azi vreau să postez Gunblood. O să vedeți. E candy, frumos, de pe net. Mică pauză, acum am revenit. Nicoleta. Am vorbit acum ceva de ea. Și luăm lemn. Am făcut un musical. Că am avut încă un canal pe canalul trecut. Am plictisit și m-am apucat să cânt. Dar să nu credeți că vedeți pe canalul ăsta așa ceva. Speranțele sunt mici. Mici. Nu aveți nicio șansă. Hai. Ne se uită pe volumul lui. Nu se uită pe micuț acolo. Dar îmi place ce fac. Așa. Doi. Și un doi și...
Mâine acum. Eu știu din asta o fac casă din multe lemnuri. Așa. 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 Mă duc să caut oi. Acum. Dacă nu găsesc, o să pun o pauză și când găsesc lună, deschid fiind mare, iar că nu. Dacă nu găsesc oi, cum se poate? Bine, pun pauză și caut. Am revenit cu episodul nostru. Hai să niște oi. Două, trei. Am. La marea făcut. Și am văzut și mari care ne dă mâncare. Deci, bucuțe. La mea, dacă îmi dă atâta, nu uite să dea atât de multe. Cred că îmi dă triplu, dacă mi se pare, poate. Și eu și cărbune. Eu și piatră să avem. Guarda che temperature di dentro che mi sta cambiando. Non fanno cosa che mi applico, mano. Mi applico. Che mi sta cambiando. Se fatti mi si fare aici anormal. Anormal sta. Mi applico che mi sta cambiando. Non că nu mai poate. Adică cât am să merg acolo, mama. Poți să te așezi în bar cu bar. Nu poate. Și piatra, pun o pauză până ajung acasă. Nu, cam atât pentru acest episod. Pa, pa! Nu am apucat să ajung acasă, m-am pierdut. Ne vedem pe episodul viitor. Pa!